Auziți ce a fost în stare să facă? L-a luat pe demon cu ea la biserică, dar a plecat de acolo fără el. Într-o zi, o femeie care fusese legată de Satan timp de 18 ani, printr-un duh de neputință, a venit la sinagogă în Luca 13. Era gârbovă, nu se putea îndrepta, era plecată înspre jos. Însă ea nu a lăsat ca acel duh de boală să o împiedice să se întâlnească cu poporul lui Dumnezeu. Domnilor, doamnelor, Satana nu-i mai tare decât noi atunci când ne ducem în casa Domnului. Femeia a perseverat, nu s-a lăsat distrasă și nici leneșă, nici delăsătoare, ci a venit la închinare. Acel duh de neputință nu a putut să o împiedice să meargă la biserică. Nici pe tine nu trebuie să te împiedice. Femeia a făcut un lucru nemai auzit, neobișnuit, extraordinar. L-a adus pe demon în biserică cu ea. Știți cine a câștigat că a venit în casa Domnului? Ea. Știți cine câștigă când mergem în casa Domnului? Noi. În acea adunare de credincioși, Iisus a vindecat-o. Dacă ar fi cedat în fața scuzei și ar fi spus: sunt prea bolnavă, sunt prea cocoșată, sunt prea ciudată, sunt prea babă, sunt prea tânără, sunt prea păcătoasă pentru a merge la biserică, ar fi ratat minunea din acea zi. Am învățat un lucru extraordinar până la această vârstă venerabilă. Demonii nu te pot opri să mergi în biserică. Nu te pot opri să alergi la Iisus. Ia-ți slăbiciunile, legăturile, păcatele cu tine la biserică. Da, ai auzit bine. Acolo vine Iisus și tot acolo El va interveni. Mare putere are închinarea împreună cu poporul lui Dumnezeu. În altă circumstanță, în afara bisericii, un om care avea o legiune de demoni a alergat la Iisus și s-a închinat lui în Marcu 5. Acest individ era locuit de demoni sălbatici care se manifestau cu o forță ocultă, puternică, sălbatică, și omul trăia într-un cimitir printre morminte, țipând noaptea și alergând dezbrăcat. Cum? Să alerge la Iisus și să îi se închine așa cum era? Poate că ar fi trebuit mai întâi să-și pună puțin viața la punct. Poate ar fi trebuit mai întâi să se îmbrace măcar. Poate ar fi trebuit mai întâi să meargă la un psihiatru, la un terapeut sau măcar la un consilier creștin. Cu toate acestea, a alergat totuși la Iisus și s-a închinat lui Iisus. Mare putere are închinarea înaintea lui Iisus. Mulțimii de demoni din el probabil că nu i-a plăcut deloc, dar nu l-au putut opri pe om. Omul acela era hotărât, iar modul în care și-a găsit salvarea a fost să meargă la Iisus în timp ce Iisus Hristos venea spre el. Și a mers la Iisus Hristos în acea situație dramatică, fiind posedat de cel rău. Fă și tu așa și vei fi eliberat. Fă și tu ca aceste două persoane pe care le-am amintit. Du-i pe demonii tăi la Iisus. Du-i pe dracii tăi cu tine la biserică. Da, ai auzit corect. Du păcatele cu tine în adunarea sfinților. De ce? Acolo vine Iisus, cel puțin în unele biserici vine Iisus Hristos. El te va sfinți, dar fii atent, te va ajuta și să te sfințești. Dar fii frecvent la închinare cu poporul lui Dumnezeu, fii însă și consecvent în închinarea ta cu biserica lui Iisus Hristos. În închinarea ta cu biserica, în închinarea cu biserica dă Domnul multe binecuvântări, eliberări, mântuiri, iertări, vindecări, transformări.
Când mergi în casa Domnului să te închini Domnului, adu-ți aminte că Iisus Hristos a învins pe cel rău, boala, păcatul și va învinge orice duh și orice demon care este pe lângă tine, cu tine sau în tine. Nimic nu-ți poate sta împotrivă când tu îl cauți pe Iisus și te decizi să te închini numai lui Iisus Hristos. Nu uita, femeia asta a făcut un lucru neobișnuit. L-a luat cu ea pe demon în biserică, dar a plecat fără el, pentru că s-a întâlnit cu Iisus. Fă și tu așa.